Bună ziua, toată lumea, eu sunt Cristi. Eu sunt Dragoș. Eu sunt Robert. Eu sunt Mario. Eu sunt Gabi. Eu sunt Matei. Și bine ați venit la un nou episod din noul nostru canal de YouTube, Team Gamer, unde o să filmăm un concurs de picurele. Cine va ține cele mai multe pe picior va câștiga din 3 încercări. Să începem. E bun. Ilie Gheorghiță, să nu-l uităm. Și primul este Mario. A ținut foarte multe, dar n-am. Al doilea este Robert. Șapte. Al treilea este Gabi. A ținut 11 sau 12, nu prea l-am. Al patrulea este Matei. 2. Al cincelea este Dragoș. 8 sau 9, nu mai știu. Ultimul este Cristi. Primul concurs este câștigat de Cristi și iar acum începe al doilea concurs prin Mario. Haide. A ținut 8, extraordinar. Al doilea este Robert. A ținut 5, foarte. Al treilea este Gabi. A ținut 3, foarte multe. Excelent, Gabi, bravo. Al patrulea este Matei. Excelent, cele mai multe din tot concursul ăsta. Bravo, Matei, like. Al cincelea este Dragoș. ...23, extraordinar. Și ultimul este Cristi. Extraordinar. Și ultimul concurs care este început de Mario. Haide. 2, cele mai multe iar din nou din tot concursul. Al doilea este Robert, care începe acum. 3, dar era să-mi spargă capul, dar nu-i nimic. Al treilea este Gabi, zis și Gablietis. Nume foarte ciudat. Al patrulea este Matei. 6. Incredibil, a ținut mai mult de 2, nu se poate. Ce-i cu Matei astăzi? Extraordinar. El este portar la ACS Berceni. Junior Berceni. Exact. Al cincelea este Dragoș. A ținut 18, dar a continuat cu mâna, deci doar 18. Și ultimul este Cristi. 6. Deci Dragoș a câștigat al doilea concurs. Extraordinar. Nu uitați să dați share, like, subscribe și la revedere.